Seria Timpul Caliat, capitolul Sensul, când viața nu mai este doar supraviețuire. Episodul 6, când încetezi să mai alergi după validare. Există un moment în maturizarea unui om în care începe să obosească, nu fizic, interior. Obosește să demonstreze, să explice, să convingă, să încerce permanent să fie suficient pentru ceilalți. Și poate că abia atunci începe să observe cât de mult din viața lui a fost construit în jurul aprobării externe. Pentru mulți oameni, validarea începe foarte devreme, în copilărie, când iubirea pare condiționată de comportament, de rezultate, de adaptare. Și atunci omul învață subtil, dacă sunt cum trebuie, voi fi acceptat. Așa începe alergarea, nu întotdeauna conștientă, dar constant. Alergarea după apreciere, după confirmare, după sentimentul că existența ta este legitimă, doar dacă este văzută și aprobată din exterior. Problema este că validarea nu stabilizează niciodată complet interior, pentru că depinde de ceva ce nu poți controla. Părerea oamenilor, reacțiile lor, aprobarea lor. Și astfel viața începe să fie trăită strategic. Spui ce este acceptabil, arăși ce este admirabil, ascunzi ce ar putea provoca respingeri. Iar încet, nu mai știi exact cine ai fi, dacă nu ai încercat să fii plăcut. Aici apare ruptura, pentru că omul începe să construiască imagine în loc să construiască adevăr interior. Și oricâtă validare primește, ceva tot nu se așează complet, pentru că aprobarea externă nu poate înlocui relația cu sine, nu poate crea singură valoare interioară, poate doar să o calmeze temporar. Apoi apare din nou foamea, încă o confirmare, încă o apreciere, încă o dovadă că existi suficient. Și poate că una dintre cele mai mari libertăți nu este să fii admirat, ci să nu mai depinzi profund de admirație ca să te simți real. Aici începe schimbarea, nu când încetezi complet să-ți pese de ceilalți, ci când adevărul tău interior devine mai important decât aprobarea constantă. Când începi să alegi ceea ce este coerent cu tine, nu doar ceea ce este bine primit. Și acest lucru poate fi inconfortabil, pentru că atunci când nu mai alergi după validare, unii oameni nu te vor mai înțelege, alții nu te vor mai putea controla, alții nu vor mai primi versiunea adaptată a ta. Dar în schimb apare ceva foarte rar, liniște. Nu liniștea perfectă, ci liniștea unui om care nu mai trăiește permanent în negocierea propriei valori. Și poate că adevărata maturitate începe aici, în momentul în care încetezi să mai întrebi constant, sunt suficient pentru ceilalți? Și încep să întrebi, sunt în acord cu mine?